Era ora 9 seara când m-am întors acasă de la muncă. Oboseala mi împingea pașii, iar tot ce-mi doream era un duș fierbinte și liniște. După ce m-am întins în pat, puteam auzi prin perete râsetele fiului meu de 22 de ani, care vorbea cu prietenii lui pe apel video. Sunetele îndepărtate mă făceau să mă simt în siguranță. Dar liniștea care a venit după nu mai era liniște. Am adormit repede, epuizată, și atunci a apărut bunica mea, moartă de multă vreme. Chipul ei era palid, neliniștit, ca și cum ar fi venit de departe, foarte departe. O priveam fără să pot vorbi. Ea și-a ridicat încet mâna și mi-a spus cu o voce tremurată: "Să nu te uiți în partea stângă." Am simțit cum sângele mi se oprește. Deodată, în vis, ceva rece, ca o atingere de gheață, mi-a atins gâtul. O prezență, o respirație pe care nu o auzeam, dar o simțeam în spatele meu. Atunci m-am trezit, dar nu eram singură. Pe pieptul meu, șezând ca un animal în întuneric, era o creatură, neagră, deformată, cu ochi adânci lipsiți de lumină. Ghearele ei subțiri îmi cuprindeau gâtul și apăsau. Din ce în ce mai tare am încercat să respir, nu puteam. Îi simțeam greutatea, colțurile accentuate ale trupului ei, suflul rău mirosind a pământ umed. Vedeam totul ca în vis, dar eram trează. M-am zbătut, dar corpul nu mă asculta. Eram prinsă. În clipa următoare, ușa camerei a scârțâit. Mama mea a intrat încet ca să vadă dacă dorm. A văzut că mă zbat, că mă chinui. M-a privit îngrozită, dar ea nu vedea nimic pe mine. Eu însă îl vedeam. Creatura s-a întors spre mine și a zâmbit. Mama s-a repezit la mine și a început să se roage. Cuvintele ei au umplut camera, tremurând aerul. Am simțit brusc cum ghearele creaturii slăbesc. Umbra de pe pieptul meu s-a contorsionat, a țipat fără sunet și s-a retras în întuneric, dispărând ca o pată de fum negru. Mama mă supraveghează în fiecare noapte de atunci. Dar mie mi-e frică de un singur lucru: să nu se ducă și la fiul meu, pentru că în noaptea aceea, înainte să dispară, creatura mi-a șoptit: "Nu am terminat cu voi.